iar din aceea de la început au gândit cu viața lor, cu viața lor, ale fiilor eror. Doamne, fă-i nemuritor, pe părinții care mor. Din fluier unde limpezi cald și legănate lin s-afundă în pacea codrilor de brad. Cântare, meșteră cântare, te stici acum încet încet și adorm pierdută între murarea oftării blânde din brădet. Mi-ai picurat un strop în suflet din taina vremii de demult și plânsul veacurilor duse mă înfioară când te ascult. Cum te-ai topit acum în noapte, eu stau cu inima la sfat, în care brad, de care creangă, plânsoarea ta s-a aninat. Și cât vei mai trăi acolo, tu, soră pururea cu noi, când va fi mor de mult ciobanul și moartă turma lui de oi, târziu odată, cine știe, trecând pe aici un călător, te va culege dintr-o floare de după aripă de nor. Te-a coborât în largul văii și o lume te va asculta, și o lume întreagă va începe să plângă cu durerea ta. Yeah.
preotei Vasile Alexandrie. Oaspeții caselor noastre, cu costă și rândunele, părăsite apoi cuibul și au fugit de zile rele. Cărturile de cucoare înșirându-se în un zbor, pribegita urmărite de al nostru jafitor. Vestră vede câmpii, apoi tristă, vestejită, lungă bătută de brum, acum pare ruginită. Frunzi delicat, zbor în aer și de cren se deslipesc, ca frumoasele iluzii dintr-un suflet omenesc. Doina, de Mihai Eminescu. De la Dinstru până la Tisa, tot românul plâns sumisa, că nu mai poate străbate atâta străinătate. Din Hotin și până la mare, vin muscarii de-a călare, de la mare la Hotin, mereu calea nu ațin. Din Boia la Vatra Dornei, au umplut o mii de acone, și străinul te tot paște, de nu te mai poți cunoaște. Sus la munte, jos pe vale, și-au făcut dușmanii cale, din sat mar până în săcele, nu mai vaduri ca acele. Vai de biet român săracul, îndărătul de caracul, nici îi merge, nici îndeamnă, nici îi iese toamna-toamnă, nici e vară-vara lui și străin în țara lui. De la turn în Dorohoi, cu dușmanii buhoi și tașează pe la noi. Și cum vin cu drum de fier, toate cântecele pier, zboară păsările toate din neagra străinătate. Numai umbra spinului la ușa creștinului. Își dezbracă țara sânul, cotru frate cu românul, de secure se dăpleacă și izvoarele îi seacă. Săracă în țară, săracă, cine-au îndrăgit străinie, mâncaia inima câinii, mâncaia casa, pustia și neamul nemernicia. Ștefane, Măria ta, tu la putna nu mai sta, lasă arhimandritului toată grija schitului, lasă grija sfinților în seama părinților. Clopotele să le tragă, ziua întreagă, noaptea întreagă, iar s-a îndurat Dumnezeu ca să-ți mântui neamul tău. Tu te înalță din mormânt, să te aud din cor sunând și Moldova adunând. De suna din cor odată, ai satul Moldova toată, de suna de două ori, îți încor prin ajutor. De suna a treia oară, toți dușmanii o să piară în hotară, în hotară. Întregi iau ciorile și spânzurătorile. Nu vezi și soare, o hei la veșii.
bucurie, o călătorie prin suflete, gânduri și frumuseți. Este un prieten de nedrește care îți vorbește, îți dă sfaturi, te învață lucruri pe care nu le știai. Cartea e o moștenire lăsată de marele spirite al omenirii. Relația omului cu aceste zvon de cunoaștere are o istorie îndelungată. Lectura reprezintă o activitate de îmbogățire cognitivă și spirituală specifică cititorului atunci când va aprecia pe deplin un text literar, când va renunța numai o clipă la prejudecățile sale culturale, la diverse probleme subiective în favoarea lumii interioare și exterioare, a celui care scrie sau a celui despre care se scrie. Lectura devine una gratuită. Produce îmbogățirea sinelui cu o nouă cunoaștere, cu o modalitate nouă, receptarea lumii interioare și exterioare. Cititul este hrana care te metamorfozează și scoate din tine tot ceea ce se reprezintă. Un lucru important este și calitatea cărților, dar nu face zgomot, în schimb, îndemnându-te cu tainic cântec de sirenă, să le răsfoi, să le răsfoiești, să le redeschizi, producând seisme culturale și științifice, dând naștere unor neașteptate vibrații spirituale. Fără îndoială, cărțile rămân principale ale universului nostru cultural, continuând să modeleze mentalități și să-și manifeste eficiența. Citez, cărțile sunt moștenirile pe care marele spirite le lasă omului, care sunt date din generație în generație, ca darul pentru cei care nu s-au născut încă. Am chiar citat. Sufletul satului, de Lucian Blaga. Copilul, puneți mâinile pe genunchii mei. Eu cred că veșnicia s-a născut la sat. Aici, orice gând e mai încet și inima zvâcnește mai rar. Ca și cum nu ți-ar bate în piept ce adânc în pământ undeva. Aici se vindecă setea de mântuire. Și dacă ți-ai sângerat picioarele, te așezi pe un pod mult de lume. Uite, e seară, sufletul satului fâlfie pe lângă noi, ca un miros fios de iarbă tăiată, ca o cădere de fum din sprejin de paie, ca un joc de iezi pe morme internate. Thank you.
atenți. Noi suntem Românașii, grup de copii a claselor 1-7 cu următorul repertoriu. Cântec, Suntem Români. Poezii patriotice, clasa a treia, recitate de Tudosia Andra și Oșlobanu Alin. Mai Române Românași, interpretat de elev Prudianu Lucian. Poezii patriotice, clasa a doua, recitate de Sărmășanu Costina și Sumina Denisa. Acasă-i România, interpretează Ionica Vasilică. Poezii patriotice, clasa a întâi, recitate de Lucaciu Andra, muzică Cristina și Sătulache Alexia. Cântă cu Bumbuc Covina, interpretare la instrument Rusu Petru, cântec pentru țara mea. Coordonator, Vlada Violeta, Onu Vasilica, Conjucoară Lăguța. Eu l-am oprit. Nu plânge mai că Românie, e rândul nostru să luptăm și din pământul ce ne arde nicio fărâmă să nu dăm.
Nu plânge mai că Românie, pentru dreptate noi perim. Copiii noștri peste viacuri onoare ne vor da să știm. Nu plânge mai că Românie, vom da tot ce-i bun sub soare. Ne cheamă și pe noi la praznic când România va fi mare. Aceste versuri au fost găsite în ranița unui soldat mort în toamna anului 1918. Foaie verde, foi de cimbru, măi române, măi! Foaie verde, foi de cimbru, măi române, să fii mândru, măi! Române, românaș, că stau risipit sub glie, măi române, măi! Că stau risipit sub glie, toți străbunii în vecie, măi! Române, românaș, ca și pară, măi române, măi, că au luptat prin foc și pară, să avem noi frumoasa țară, măi române, românaș, măi române, măi române, ce-ai fost ieri să fii și mâine, măi române, românaș. Poet de pace, când privești în jur cu ochii, țara-i ce-o iubi cu toții, glie binecuvântată de străboși, nouă lăsată. Sub un cer de ciocălii, o țară pentru copii, locul ce visă cu toții, al păcii și al bunătății. Rugă pentru țară, Doamne cel de sus Mântuitorul, ție astăzi mă închin plângând și te rog să-mi salvezi poporul, limba, doina și acest pământ. Țara să existe prin iubire, fără lacrimi, arme sau venin, și între oameni să pornim unire, Dumnezeu să ajute-n veci, amin. Din vremi de mult trecute, suntem un neam de frunte, stăpân pe-a noastră țară, nu ne-am călcat hotară. Acasă-i România, acasă-i tricolorul, suntem una cu țara, că noi suntem poporul. Împrăștiați prin lume, amele neamuri bune, doar prin țări străine, muncesc pentru o pâine. Acasă-i România, acasă-i tricolorul, suntem una cu țara, că noi suntem poporul. Pe ulițe ne-l bate, doar vântul azi mai bate, biserica bătrână din clopot nu mai sună. Suntem una cu țara, că noi suntem poporul. Român din lumea largă, dacă vii țara dragă, veniți, n-o lăsați pradă, străinilor să cadă. Acasă-i România, acasă-i tricolorul, suntem una cu țara, că noi suntem poporul. De mine în dragoste, în roșu de pe stat să știi, e sângele care îl vărsat în luptele grele ce-i vite, pentru noastră scumpă țară. Culoarea galbenă din seară, sunt lanurile uriașe, înseamnă pâine și răsuc ce avem ca silorare. Albastru e cleștarul pur, al apelor ce dau lumină, și bolta cerii noastre, dragi, întotdeauna e simină. Iubește steagul tricolor, înalță-l în zi de sărbătoare, și nu uita că ești dator, să-l aperi când vei fi mai mare. Din
tricolorul, trei culori cu nori pe lume, cele fiind ca Sfânt Odor. Sunt culori din vechile nume, am întâi un brav popor. Roșu focul vitejiei, ce se înalță veac de veac, galben, aur, câmpie, cel albastru, mândru, tac. Multe secole luptară, dragi și neînfricați străbuni, suntem liberi să trăim în țară, zid viitor ei noi lumi. Thank you.
Yeah.